Sol viu, roade bogate, sol mort, roade sărace. În acest pumn de pământ trăiesc mai multe microorganisme decât au trăit în toată istoria omenirii oameni pe pământ. Și dacă hrănești aceste microorganisme, ele îți vor hrăni plantele. Folosim în grădina noastră fel de fel de fertilizanți, dar uităm un lucru esențial. Viața din sol. Vezi tu, plantele care sunt slabe, bolnăvicioase și care nu leagă rod, trăiesc în soluri sărăcăcioase, soluri obosite. În schimb, plantele pline de viață, pline de rod și care rezistă la boli, trăiesc în soluri care sunt pline de microorganisme benefice, în care activitatea microorganismelor invizibile este foarte mare. Drojdia este un starter biologic plin de microorganisme benefice care ne va ajuta să reînviem viața din sol. Dacă vrei să ai o grădină sănătoasă, hrănește solul, nu doar plantele. Așa că vom face o rețetă pe bază de drojdie care ne va învia solul. Vom folosi 300 de ml de apă, 7 grame de drojdie uscată. Vom pune drojdia chiar acum. Așa. Punem conținutul din plic în apă. Apa să fie fără clor, nu e voie să avem apă cu clor, pentru că clorul inhibă dezvoltarea drojdiei. Pe urmă venim cu 3 linguri de zahăr, zahăr normal, zahăr de masă, și amestecăm totul bine până când drojdia se va omogeniza cu zahărul și apa, până se va transforma așa într-o soluție omogenă. După ce s-a omogenizat soluția, trebuie să lăsăm soluția 2-3 ore pentru ca drojdia să se hrănească cu zahărul din compoziție și să se înmulțească foarte mult. Revenim peste 3 ore. 3 ore au trecut, uitați ce spumă a făcut soluția de drojdie, pentru că drojdia s-a hrănit cu zahărul și a eliberat dioxid de carbon și a făcut așa o spumă. Este numai perfectă. Aici am 10 litri de apă, tot fără clor, și băgăm drojdia în cei 10 litri de apă fără clor. Și amestecăm până se omogenizează soluția. Punem la rădăcina plantelor, începem cu roșiile, 200-300 de mililitri per plantă. Acum ce se va întâmpla? Drojdia va intra în sol, ea se va hrăni cu micro și macroelementele din sol, eliberându-le pentru plantă, și planta se va putea hrăni și ea la rândul ei. Această soluție este bună la absolut orice plantă, fiindcă solul este primul beneficiar și ulterior și plantele vor beneficia masiv datorită unui sol viu, unui sol bogat în microorganisme vii care pregătesc micro și macroelementele pentru plante. Și la castraveți și la orice altă plantă din grădină puteți să aplicați această soluție. Drojdia, odată ajunsă în sol, descompune materia organică, eliberează fosfor, azot și potasiu, dar și microelementele. De asemenea, stimulează rădăcina cu fitohormoni naturali și, per total, ajută solul să se afâneze și să se populeze cu microorganisme benefice, care ajută la cele enumerate mai sus. Se aplică odată la 10 zile vara, primăvara poate un pic mai des, odată la 7 zile, dar vara odată la 10 zile. Se aplică seara sau dimineața, se aplică 200-300 de ml per plantă și nu se aplică mai des de 7 zile, fiindcă
suprafermentarea în sol nu e bună pentru rădăcini. Tot ce e bun e cu măsură. Dacă ți-a plăcut acest video, te rog să-i dai un like, te rog să te abonezi, te rog să scrii în secțiunea de comentarii dacă ai vreo întrebare sau vreo remarcă asupra acestui video și, ce să zic, împărtășește acest video și cu un prieten. Ne vedem data viitoare pentru și mai multe sfaturi pentru o grădină ecologică, organică și sănătoasă. La revedere!